Da, da. Da, bătigi ra? Da. Am tindut. Da. Da, da. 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 Da, va? Vimei, aliga, va? Aliga, va? Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Da. Da, da. Da. Brava. Da, da, da. Da. Da, da, da. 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 Da, da. Charlie vei chelra. Da. Da. Tin, am tin, am tin. Tin, am tin. Am tin, tali tin. Tine bangara. Da, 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 tine am, tine am, tine am, tine. Tu-ti? Tine, da? Edu, edu. Anda. Tomato bonda. Din chocca tintna amma. Tin tin am tin. Tin. Am tino, mukhen de se prasto. Tino am tine ma? Tine ma am tine ma?
da. Am tin tali, tino am tin. Tomato petel. Tino, conștiu din ni tomato ante, sărbători între le, chinne pila am putere.